Bine v-am regăsit la un nou vlog cu bike-ul. Suntem aici cu Michi, cu un băiat Marius, cu Denis, cu Radelu. Asta să mergem, cred că în Poieniță, în pădure, să dăm dropuri și vedem, revenim. Haideți că acum mergem la rampe la stadion și... Dar rampa mare, Michi? Eu o dau prea mare și prea mică. Revenim. Haideți că am ajuns la râmbi. O să dea Michi rampa mică, apoi o dau și apoi mergem la mare. Michi, nu te filmai. Dați voi un like, un subscribe, să faceți noi 50 de abonați, să facem live. Revin. Haideți că îi dăm Marius cu Denis. Hai că dă și Michi. Hai, 3, 2, 1 și 2. Bravo, Michi table. Bravo, revin când o dau și-o. Ok, va da Angelo rampa. Ia uitați. Haide. A fost foarte sigma. Hai că mai dăm Michi o dată că sunt câini. Și revenim. Bravo, Michi. Bravo, revenim de la dropuri. Mergem acum la profi, revenim de la profi. Salut. Vreau să vă salute, David. Salut! Hai mă, zi. Ce să zic? Să dați subscribe. Bun, hai că revenim de la profi. Haideți că am revenit dropul ăla. Haideți că-l dau eu și apoi urmează și ei. Ia uitați, băieții. Da, doi! Haide! Angelo de drop. Opa, a fost foarte sigma. Urmează Michi, băieți. Băieți, nu l-am dat așa bine pentru că noua cască este cam, nu știu cum să zic, măricică și nu prea văd nimica când mă uit în jos. Dar oricum văd ce și ce. Vă pup. Acum dă și Michi și Denis. Îl dăm pe ăsta, îl dau eu și îl dă și Denis. Revin. Stai acum, Michi. Urmează Denis. Dai, Denis. Bun. Bun. Haideți că vreau și eu. Haide aici, băieții, urmează să dea drop. Acum se urcă. Haide! Bravo! Băieți, după cum vedeți, au închis zona skate park, ne-au luat rampa și am rămas fără. A zis primarul că o să ne pună alta. Nu știu când, dar în fine, hai că revenim cu un drop. Bravo, boss. Angelo de dropul. Bravo. Băieți, în Rovnar nu prea sunt dropuri, să zicem, bune. Văd de ăștia. Așa. Nu știu cum să zic. Haideți că-l dăm Michi. Bravo. Revenim cu alt drop. Haideți că acum dau și eu niște scări. Ok. Să haide, că filmez! Dă-l! Da! Băiatul Denis, băiatul Angelo și băiatul Schibidi, nu știu cum îl cheamă. Nu-l dă băiatul. O, coboară, coboară. O. Filmez. O, băiatul Angelo de scările. Nu făcuși mă pan, ce ai? Așa. Hai. Bravo, boss. Opri. Haideți că dau băieții scările astea, le dădui și eu. Dai, Denis. Bravo. Hai, Michi. Bravo, bă. Eu am cobor de la 4, toate Dă-le și tu. Hai că dă și Marius, dai. Pune, bă, piciorul pe pedale, Marius. Băieți, o să luăm și noi o pauză că nu mai putem de cal și revenim. Vă pup. Băieți, haideți că continuăm cu vlogul, am venit să ne luăm ceva și revin.
Am fost la prof, ne-am luat ceva să mâncăm. După ce mâncăm, revenim, mergem să dăm dropuri. Am mâncat, acum o să mergem în Poieniță. Haideți că vreau. Dă Denis niște scări și apoi le dau și eu. Haideți că le dă Denis. Dă-i Denis. Bravo. Hai că le dau și eu. Ține să mă filmez. Da. Ne-am întâlnit cu urechilă. Unde ești, mă? Salut, frate. Salut, Dar nu salut. pui pe nimica. Ba, pun pe YouTube. De Că e vlog, bere. Și acum mergem la Poieniță. Revenim. Băieți, acum am fost la poarta acolo la Poieniță, la Gardin. Și e plin de câini, n-avem cum să mergem. Mașina. Mergem pe Rogojelu? Hai pe Rogojelu. O să mergem la Rogojelu. Pe Rogojelu. Revenim. Nu avem unde să mergem, e plin de câini. Doamne. Aici pe la Muveus îmbram pe dropuri noi. Că n-ai cum, bro, să te duci în Poieniță sau la Rogojelu. Revenim. Băieți, haideți că am venit la Peni să ăsta de aici și revenim. Bine, rege, nu te... Da. Haideți că-l dă Denis. Revenim. Care vrei? Salut! Până vine Denis. Da, casca e bună. Bun! Mamă, ce era să pic! Văzuși? Îl dau eu pe Samare, vin așa. Na, revenim. Hai, vezi că-l dă Denis? Ai grijă, bă. Hai! Îl da. Bravo. Data viitoare, dacă vreți, o să vă pun un sondaj să alegeți bike sau fotbal. Și să alegeți. Haideți că intrăm și noi până la Penny și revenim. Ne-am lăsat bicicletele aici și mergem la Penny. Haideți că acum intrăm și revenim după ce mergem. La drum am venit de la... am ieșit de la Penny. Faceți vlog. Mâncăm și apoi revenim. Acum l așteptăm și pe Irinel să duce să-și ia casca și revenim. Haideți că a venit și Andian. Ce, mă? Tot al tău e și Manu. Și al tău e tot Da. Manu. Dă-te, că-l dă Andy. Da, și el, micuțul ăsta. Bravo, bă. Hai că-l dă și Denis. Vine Iris și mergem să dăm dropuri mai mari. Hai, Denis. Eu uite-l pe grasul, Luca. Hai, Denis. Sper să fie un videoclip. Da, reușit. S-a dus. Bun. Și-a luat casca. Sticker cu Red Bull. Nu știu de unde barcicleta. Arată superb. Uitați-l. Bravo. Și revenim când dăm dropuri. Am revenit. Nu știu unde mergem. Da, mergem. Bro, m-auziși? Nu știu unde mergem, dar mergem. Oh, prea mult. Cred că cam atât cu vlogul de azi. Ne revenim, da, ne revedem data viitoare, pa!